Hei, salutare dragilor, ce faceți, cum sunteți? Bună seara, pot să vă spun. Ce vreau să transmit astăzi, seara asta, este că sunt la sală. Hei, bună, sunt la sală. Și vreau să vă arăt cât este ora și după aceea vă zic ce vreau să vă transmit, fiindcă azi am avut o zi interesantă, azi am făcut un experiment să văd într-adevăr care este diferența între a avea o zi normală, neproductivă și una productivă. Ceasul este ora 1 și 9 minute. Și vă pot spune că acum sunt în sală și cred că suntem 5 persoane în total, în toată sala. Este o sală foarte mare și foarte faină, unde îmi place să vin mereu. Aici, fiindcă aici mă relaxez, mă încarc energetic, mă antrenez și fizic și mental și psihic de tot, că între timp ce mă antrenez, ascult video motivațional, mă hrănesc în tot timpul. Mai sunt momente când fac și prezentări, depinde de situație. Și ce vreau să vă transmit azi este că azi am avut planul de aseară să mă trezesc de dimineață, că aici în Dublin avem de la ora 10, avem un mic training, nu este foarte mare, este un mic training, unde noi membri înscriși vine, îi învățăm cei 5 pași pe care trebuie să le facă, dar prima dată este importantă invitația, cum să invite. Și a fost planul meu, a fost ok, mă trezesc, merg la acest training, după training este prezentare. Am încercat să invit câteva persoane, dar nu mi-au răspuns, așa că am zis ok, stau acasă, fiindcă nu eram acasă la mine, eram la un prieten acasă care își aștepta părinții din vacanță, au mers acasă în Mauritius, fiindcă călătoreau. Și el m-a introdus, ok, hai, nu te du nici tu la acest eveniment, stai aici cu mine, hai să ne jucăm pe calculator. Și am zis, ok, hai, fac cum vrei tu. Ok, ne-am pus jos, ne-am jucat un pic pe calculator, i-am așteptat părinții, am făcut curat în casă și după aia am venit acasă. Și celălalt prieten mi-a zis, hai, vii cu mine să îmi duc motorul la reparat, să verific ceva, nu știu ce mai stăm de vorbă. Am zis, ok, aveam total alte planuri. Aveam să ies, să fac prezentări, să cunosc oameni noi, să mă întâlnesc cu diferite persoane, că îmi scriau câteva persoane, ok, hai, scuze că n-am venit la 12, că era să ne vedem la 12. Și mi-au cerut scuze că uite că n-am putut să veni, că nu știu ce, ăla. Am zis, ok, nu nimic, că poate ne vedem mai târziu. Și am zis, ok, poate ne vedem mai târziu. Și la urmă nu mi-au răspuns nici așa la mesaj. Am zis, ok, hai că merg cu acel prieten la service ca să-și verifice motorul. După asta de vorba, am mers acasă și nu știu ce m-au apucat o lene. Am fost și influențat, bineînțeles, de ceilalți prieteni care erau acasă, nu făceau nimic, numai stăteau să uitau la televizor, să uitau la lucruri negative. Și m-am pus în pat, am ațipit pentru 10 minute, nu știu de ce, poate de la după condus, așa, știți cum e când călătorești un pic, ți se face somn sau depinde ce energie ai, depinde și cu cine călătorești, normal, dacă călătorești cu oameni minunați, cum este în World Adventure și în Dream Trips, normal, n-ai cum să-ți fie somn, n-are cum, cu acea energie faci totul. No, și am atribuit 10 minute și după aceea m-am pus pe YouTube și am urmărit Ai Umorul. Și nu știu de ce, am simțit acum, ok, Peter, nu fă nimica, hai, experimentează acest lucru. Și am urmărit fiecare episod să văd chiar ce pot învăța de la Ai Umor. Este o emisiune în România, este o emisiune, cum să zic, nu foarte multă productivă, nu poți să înveți nimic. Mai râzi din când în când, dar numai mai mult mi-am pierdut vremea și cred că mi-am pierdut vremea că am început să mă uit de la ora, cred că 6, nu, pe la 7, nu, pe la ora 7 până seara la ora 10. 10 m-am uitat la acest Ai Umor, după aia am intrat pe Facebook, mi-am verificat notificările 5 minute, nu mai mult. Îmi cer scuze. După aia mi-am verificat e-mail-ul, mi-am răspuns la persoana care a avut ziua de naștere
Și asta, n-am stat mult pe Facebook, că nu-mi place să stau mult pe Facebook și să numai să scrollez, să dau sus, în jos, să văd cine ce-a făcut. Nu vreau. Bine, am persoane câteva pe care le urmăresc și chiar vreau să văd ce fac și le urmăresc, fiindcă îmi transmit energie, îmi dă motivație, mă inspiră și îmi dă energia pe care am, motivația, ca să am o zi productivă. Și în final am decis, ok, toată ziua am stat așa neproductiv, n-am făcut nimic. Am zis, ok, acum hai că trebuie să merg la sală. Și am luat această decizie să vin la sală și într-un mod, eu pot să zic, neconfortabil, fiindcă ceilalți când merg la sală, ce fac? Ori cu bicicleta, nu, prima dată este cu transportul, ori cu mașina, ori cu autobuz, ori cu bicicleta sau pe jos. Eu am alergat. Mi-am luat numai chestiile care am necesare, apă, cheia, cardul de la sală, telefonul și căștile, atât. Și am zis, vin la sală, stau toată seara aici, mă antrenez super, super mult, super, super mult și a doua zi vreau să, că sunt liber mâine sunt liber și chiar vreau să am o zi productivă și o să fie foarte productivă. Deja mi-am făcut planul ce fac, cum fac. Am deja câteva întâlniri stabilite pentru World Ventures și chiar o să fac acest lucru. Și acum sunt jumate. Am un regret și n-am un regret. Regretul meu normal este că n-am putut să zic la acel prieten, nu, uite, vreau să merg la această întâlnire, vreau să merg la acest training, vreau să fiu acolo. Și eram în stare să merg, dar el m-a tras înapoi. Nu te du, hai, mai stai, mai pune-te înapoi, mai dormi. Lasă că trebuie să-i așteptăm pe părinții mei, lasă că m-a retras. M-a tras înapoi de la visul meu, cum ar spune, de la ziua mea productivă. Dar am învățat din acest lucru și știu data viitoare ce trebuie să fac. Să nu mai ascult de alții și nu mai să-mi ascult instinctul și ce vreau și ce simt și să știu să nu mai fac aceste greșeli, aceste zile productive. Numai, gata. S-a sfârșit. Merg acum că se apropie bootcamp-ul și cu această promoție și chiar avem o șansă minunată în mână și abia aștept să schimb viețile oamenilor și bineînțeles viața mea, dar primul rând este viața lor, după aia și viața mea se va schimba. Ok, vă doresc o zi productivă, minunată, fantastică, să nu vă dați bătuți și să nu vă ascultați prietenii negativiști. Oamenii o să fie și prieteni, și familie, și oricine. Și nu contează de timp. Dacă vrei să faci ceva, fă acum. Fă acum, nu aștepta, nu ezita, just do it. Ok, ne mai vedem cu alt video. Sper că v-am inspirat, sper că v-am motivat și let's go!